Vă salut, prieteni! Sunt Șerban Eugen Savu. Astăzi vom continua seria ce are ca temă Il Separatio și Codex Lugubrum și vom discuta în partea a treia despre referințele biblice. Prezenta abordare este sugerată de către Raul Barbu și reprezintă o mică parte din cartea sa legată de misterele entităților care se găsesc dintotdeauna în munții Bucegi. Tema de astăzi este cea mai delicată dintre cele dedicate seriei Codex Lugubrum, atât din punct de vedere al acceptării de către cei care și-au structurat baza credinței lor pe elemente bine definite și acceptate, dar și pentru că există o linie foarte fină între credință, gnosticism și blasfemie. Sper să mă fac înțeles în mod real în această abordare și să putem extrage în final ceea ce este de reținut din această temă sensibilă. Nu voi contesta nimic din baza ortodoxiei și a Evangheliei, ci doar voi căuta, ca și voi, mai multe explicații și posibile interpretări. Conform celor discutate în primele două părți, sensul existenței lui Il Separatio are ca bază explicația din Codex Lugubrum, conform căreia Îngerul Întunericului și Îngerul Luminii trebuie să-l fi văzut doar o singură dată pe acesta la crearea lumii. Il Separatio este echilibrul, iar capacitatea forței sale uriașe constă în posibilitatea infinită de diviziune, o rezoluție maximă a creației, dat fiind că până și din perspectiva mistică, atât ceea ce știm sau ni se spune despre Dumnezeu, cât și despre Lucifer, generează la rândul lor marea paradigmă pozitivă și marea paradigmă negativă. Il Separatio rămâne singularitatea din centru. Dacă la un moment dat primează principiul binelui, balanța va înclina spre a se activa principiul răului, binele și răul fiind deci guvernate de echilibrul neutralității lui Il Separatio. Privit strict teologic, Il Separatio nu este în esență simbolul neutrului, ci al desfințării supremației principiului binarității la cel mai înalt nivel, cel al componentei de natură divină. De aceea poate Codex Lugubrum este încă o carte interzisă de Vatican, deși au trecut multe sute de ani de când a fost scrisă. Dumnezeul Suprem nu este cel la baza căruia stă principiul binelui în veșnică opoziție cu principiul răului. Cele două planuri despărțite de Il Separatio nu ar putea să se formeze la infinit doar ca opoziții. Nu ar mai exista evoluție. Acel echilibru trebuie să fie susținut undeva de la mijloc. Pentru a putea să înțelegem mai bine ceea ce se ascunde de fapt în spatele conceptului neenunțat din Codex Lugubrum, este necesar să ne reamintim pe scurt ceea ce se transmite de fapt în Vechiul Testament încă de la început. Astfel, conform Genezei, primul capitol, aflăm că, la început, a făcut Dumnezeu cerul și pământul. Dumnezeu a făcut lumină și apoi a despărțit-o de întuneric. Apoi a făcut o tărie prin mijlocul apelor și a despărțit Dumnezeu apele cele de sub tărie de apele cele de deasupra tăriei. Tăria a numit-o Dumnezeu cer. Apoi a adunat apele cele de sub cer la locurile lor și s-a arătat uscatul. Uscatul l-a numit pământ, iar adunarea apelor a numit-o mări. Dumnezeu a dat pe pământ verdeață. A făcut Dumnezeu cei doi luminători mari, luminătorul cel mai mare pentru cârmuirea zilei, bănuim că este vorba despre ceea ce numim noi astăzi soarele, și luminătorul cel mai mic pentru cârmuirea nopții, bănuim că este vorba despre lună, și stelele. Aceasta este baza, este începutul, este geneza și este identică în toate religiile actuale și în tot ceea ce știm din trecut. După ce parcurgem cu atenție ceea ce ni se spune despre geneză, înțelegem că de fapt Creatorul nu s-a poziționat în interior. Sau, cum spunea un mare inițiat, Dumnezeu nu a rămas captiv în propria lui creație.
Dumnezeu este deasupra tot ceea ce putem percepe noi, iar dacă a creat dualitatea, adică lumină și întuneric, sau soare și lună, cu siguranță nu a ales să fie parte a situației generate și controlate de către el, adică să se poziționeze la una dintre extreme și să înceapă o luptă cu o entitate opusă pe care a creat-o și a poziționat-o în interiorul creației. Pornind de la această premiză simplă prin care Creatorul a generat existența dualității, cu siguranță El este elementul echilibrului, nici de cum elementul uneia dintre extreme. Nu definesc extremele, deoarece ele pot fi numite în diferite feluri și vedem în viața de zi cu zi cum oamenii, parte a creației, se poziționează la cele două extreme în funcție de modul lor de gândire. Sunt multe cazuri, din ce în ce mai multe, în care fiecare extremă consideră că a ales calea cea dreaptă și cealaltă extremă este dușmanul etern. Cu siguranță, la nivelul de cunoștință și de gândire pe care îl avem în acest secol, putem înțelege că echilibrul este cel care asigură perpetuarea întregii creații, iar Creatorul nu poate fi cel care a ales să fie parte a situației și să se integreze într-una dintre extreme pentru a se lupta etern cu cealaltă extremă creată tot de către el. Oare Creatorul este cel care se luptă permanent pentru a-i face pe oameni să înțeleagă, oameni care sunt parte a creației lui, că numai una dintre extreme este cea corectă, cea controlată de către el, de către Creator? Probabil la puterea infinită care a permis să genereze tot ceea ce este astăzi cunoscut, Creatorul este cel care poate interveni permanent în lupta dintre extreme pentru a păstra echilibrul necesar continuării creației. Să nu uităm că în Noul Testament Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos, spunea referindu-se la Tatăl lui că este Dumnezeu cel adevărat. Deci nu cel care era invocat și perceput de către oameni, ca cel care este numai o parte a ceea ce există, care se află la una dintre extremele evidente ale dualității. Revenind la tema noastră, respectiv Codex Lugubrum, cheia întregii legende pare să fie momentul în care cei doi îngeri, cel al luminii și al întunericului, se sperie de acea apariție care îi domina și despre care ei, îngerii, știau că există, dar nu o văzuseră niciodată. Conform scrierilor din Codex Lugubrum, doar două entități îl mai văzuseră înainte pe Dumnezeu, Creatorul, Dumnezeu cel adevărat, dar numai o singură dată, la început. Cine poate fi cel care are puterea absolută asupra celor doi îngeri, reprezentanții ai dualității existente și cunoscute, a binelui și răului, a luminii și întunericului și care poate să facă, într-o clipă, să dispară toți instantaneu din peisaj? Greu de spus. Fiecare poate sau ar trebui să încerce să își răspundă singur la această întrebare. Iar ceea ce este scris în Codex Lugubrum, respectiv mesajul adresat lui Amantes, tu nu mai existi pentru acest univers, trăiește pe pământ cât vrei până când această specie va dispărea, te poți muta oriunde vrei cu puterea minții, chiar și în locuri care nu există pe acest pământ. Deci este nominalizată o entitate care poate translata în afara creației punctuale pe care noi o percepem cu o putere nebănuită. Ce putem înțelege de aici? Vă recomand să citiți măcar Evanghelia lui Matei 5, 6 și 7, respectiv ceea ce este cunoscut ca pilda de pe munte, în cheia celor menționate mai sus. Apoi, poate veți continua să recitiți întreg Noul Testament în aceeași cheie. Nu vreau să fac nicio referire la diferite alte evanghelii, așa zis neoficiale și nerecunoscute, cum ar fi evangheliile gnostice, eseniene și a lui Iuda, recent descoperită în situl de la Nag Hammadi, deoarece pot exista păreri ce duc această temă spre erezie și blasfemie. Acolo, cu siguranță, informațiile existente schimbă complet anumite aspecte de neclintit în tot ceea ce știam până acum. Cert este că recitirea Noului Testament, având la bază ideea conform căreia Dumnezeu Creatorul
nu a rămas blocat în creația sa și mai ales că nu este păzitorul unuia dintre polidualității, ne poate duce la anumite revelații și la o înțelegere mult mai profundă a ideii credinței creștin-ortodoxe. Translatarea întregii existențe de la cea fizică la cea spirituală și energetică reprezintă un tărâm pe care nimeni nu l-a văzut, nici inima nu-l cunoaște și nu i s-a rostit niciodată numele. Revenind la tematica de astăzi, o interpretare tot mai des circulată în ultima vreme este că prin moarte sufletul se eliberează din prizonieratul trupului. Ceea ce contează este că trupul poate muri, ca astfel spiritul să dăinuie. Și cu toate acestea, cine este cel denumit il separatio? Cine își poate permite să păstreze echilibrul? Cine își poate permite să-i trimită efectiv la plimbare, fără drept de opoziție, atât pe îngerul luminii, cât și pe îngerul întunericului? Cine are asemenea putere? Cine a apărut doar o singură dată la început, când a fost creată această lume? Cine poate interveni când omul are parte de multe necazuri și îl poate ajuta ca să-i echilibreze soarta spre bine? Cine poate să-l întărească pe cel care face mult bine și devine o țintă a celor care îi vor răul și este atacat din toate părțile? Oricine își poate răspunde la aceste întrebări, iar răspunsul pare să fie unul singur. Numai că echilibrul este creat nu ca parte a uneia dintre extreme, ci ca o intervenție a unei entități despre care ni se spune că este nenumită și necunoscută, dar care există de la momentul creației. Cu toate acestea, noi știm în sinea noastră care este unicul răspuns la toate întrebările. Vom reveni în viitor cu această temă, deoarece în următoarea perioadă, pe întregul pământ, lucrurile se vor mișca foarte repede și se vor dezvălui multe adevăruri ascunse. Vom reveni și cu alte teme din cartea lui Raul Barbu, în care are foarte multe informații legate de entitățile care se găsesc dintotdeauna în munții Bucegi. Sunt Șerban Eugen Savu și astăzi am continuat seria ce are ca temă pe il separatio și Codex Lugubrum și am discutat în partea a treia, pe baza materialului ce are ca autor pe Raul Barbu, despre referințele biblice.